Există lucruri care se întâmplă la vedere și există lucruri care se întâmplă înainte ca tu să te uiți. Această serie nu e despre teorii, e despre structuri, despre bani, despre putere și despre întrebarea pe care puțini îndrăznesc să o pună până la capăt. Cine conduce cu adevărat lumea și în ce direcție o conduce? Partea 1. Când a căzut zidul Berlinului, lumea a sărbătorit. Libertatea câștigase, democrația triumfase. Sau asta ni s-a spus. Pentru că în spatele prăbușirii unui sistem era deja pregătit altul. Unul mai subtil, mai greu de văzut, mai greu de combătut. Nu o ideologie cu steaguri și uniforme, ci o rețea invizibilă, globală, fără față. Imediat după 1990 au apărut salvatorii, Fondul Monetar Internațional, Banca Mondială. Au venit cu bani, au venit cu sfaturi, au venit cu ajutor, dar ajutorul lor venea cu un preț. Țările care acceptau finanțarea trebuiau să urmeze un singur model, același, indiferent de cultură, de istorie, de nevoile reale ale oamenilor. Privatizează, taie cheltuielile, deschide piețele, nu pentru binele tău, pentru că cineva trebuia să preia activele la prețuri de nimic. Și cineva a preluat. Au numit-o liberalizare. Noi o numim colonizare financiară. Dintr-o dată, soarta unor națiuni întregi nu mai era decisă de popoarele lor. Era decisă de niște cifre, de niște ratinguri, de niște oameni pe care nu i-ai ales și nu îi poți da jos. Moody's, Standard & Poor's, Fitch, 3 companii private, fără mandat democratic, fără responsabilitate publică, cu puterea de a decide că economia ta merită să se prăbușească. O singură literă schimbată într-un raport de rating și guverne cădeau, monede se evaporau, oamenii își pierdeau economiile de o viață. Asta nu e piață liberă, asta e control. Dar asta era doar începutul. În anii 2000 s-a petrecut ceva ce aproape nimeni nu a observat. Și exact asta era intenția. A apărut o nouă clasă de putere. Nu băncile, nu guvernele, nu armata. Administratorii de active. Și în fruntea lor, BlackRock. O singură companie. Peste 10 trilioane de dolari în administrare. Mai mult decât PIB-ul Chinei. BlackRock nu deține fabrici, nu produce nimic, dar deține acțiuni în aproape orice companie care contează. Energie, tehnologie, farmaceutice, media, bănci, simultan, pretutindeni. Iar prin sistemul lor intern, Aladdin, un algoritm urmărește, analizează și influențează economia globală ca pe un singur organism viu. Gândește-te la asta o secundă. Un singur algoritm care vede tot. Câți bani ai tu în fondul de pensii? Probabil că și aceia sunt gestionați de ei. Și în 2008 s-a văzut ce se întâmplă când acest sistem greșește. O criză fabricată în America s-a răspândit instantaneu în toată lumea. Islanda a falimentat, România a tăiat salarii, Asia și-a pierdut exporturile. Dar băncile responsabile au fost salvate. Cu banii tăi. Prea mari ca să cadă, ni s-a spus. Prea conectate. Și cine a venit să rezolve criza? Aceiași oameni care o creaseră. După 2008, au construit ceva și mai mare. Forumuri globale unde liderii lumii se întâlnesc în spatele ușilor închise. G20, Davos,
Consiliul de Stabilitate Financiară. Nu i-ai ales, nu poți să-i votezi afară, nu știi exact ce decid, dar deciziile lor îți afectează prețul la pâine, rata la bancă, dacă copilul tău va găsi un loc de muncă. Ei spun că rezolvă probleme globale, schimbări climatice, inteligență artificială, pandemii, dar observă ceva. De fiecare dată când apare o criză, soluția propusă necesită mai puțină suveranitate națională și mai multă putere centralizată. Coincidență? Și acum a venit ultima piesă din puzzle, datele. Google știe ce cauți, Meta știe cu cine vorbești, Amazon știe ce cumperi, TikTok știe cât timp te uiți la fiecare imagine. Algoritmii lor nu-ți recomandă doar muzică sau știri, îți modelează realitatea. Ce crezi că e adevărat, ce crezi că e periculos, pe cine crezi să votezi. Pentru prima dată în istorie, cei câțiva pot controla ce gândesc cei mulți. Nu prin forță, prin feed. Privește imaginea de ansamblu. Instituții financiare care controlează accesul la bani. Companii de rating care decid cine merită să existe. Fonduri de investiții care dețin simultan tot ce contează. Forumuri secrete unde se trasează direcțiile lumii. Platforme digitale care îți formează gândirea. Toate conectate, toate coordonate, toate în mâinile acelorași câteva mii de oameni. Nu e un complot cu o singură față, e mai rău decât atât. E un sistem care s-a auto-organizat ca să nu aibă nevoie de un singur vinovat. Dacă nu există un centru, nu există pe cine să dai afară. Dacă nu există un plan scris, nu există dovezi. Iar tu ești liber să votezi, liber să alegi între produsele pe care ei le dețin, liber să te indignezi pe internet, pe platformele lor, liber să-ți ții economiile în bănci, pe care tot ei le controlează. Libertatea ta e reală, dar e proiectată cu grijă. Poate că nu există o singură mână invizibilă care mișcă tot, dar există mâini și se mișcă. Și cu cât mai mulți oameni înțeleg asta, cu atât mai greu devine să te prefaci că nu se întâmplă nimic. Urmărește banii, urmărește datele, urmărește cine beneficiază când tu pierzi. Pentru că adevărul nu se ascunde în teorii ciudate, se ascunde în documente publice, în structuri acționare, în ușile închise ale unor hoteluri din Davos. E acolo, la vedere, dacă știi unde să te uiți. Aceasta a fost doar suprafața. Structurile pe care le-ai văzut astăzi, financiare, instituționale, digitale, sunt doar stratul exterior al unui sistem mult mai vechi. În partea următoare mergem mai adânc. Cine sunt oamenii din spatele instituțiilor? Ce viziune au despre lume? Și de ce unele dintre răspunsuri nu se găsesc în economie, ci în altă parte? Dacă ai ajuns până aici, probabil că deja simți că ceva nu se potrivește. În noiembrie 1910, 7 dintre cei mai bogați oameni de pe planetă au urcat într-un tren sub nume false. Destinația? O insulă secretă. Scopul? Să preia controlul absolut asupra tuturor banilor din lume. Și partea cea mai înfricoșătoare? Chiar au reușit. Iar tu le folosești sistemul în fiecare zi. Iată cine sunt cu adevărat familiile care dețin lumea. Să mergem înapoi în timp. Nu la 1990, nu la criza din 2008, la începutul secolului 20, la o epocă în care America era în plină ascensiune, bogată în resurse, explozivă economic, dar încă fără o bancă centrală națională. Și tocmai asta era problema, din perspectiva marilor bancheri ai vremii. Fără o bancă centrală, nu exista un creditor de ultimă instanță,
Nu exista un mecanism prin care să controlezi masa monetară. Nu exista o pârghie globală. Existau doar bănci private concurente, piețe haotice și un guvern care, teoretic, putea oricând să intervină. Teoretic. În noiembrie 1910, un grup select de oameni a urcat într-un vagon privat în gara din Hoboken, New Jersey. Fiecare venise sub un nume fals. Fiecare evita să fie văzut cu ceilalți. Destinația, insula Jekyll, Georgia, o stațiune exclusivistă deținută de un club privat al cărui membri includeau familii precum Morgan, Rockefeller și Vanderbilt. Întâlnirea a durat 9 zile. Cine erau participanții? Nelson Aldrich, senator republican, unul dintre cei mai influenți oameni din Congresul American, socrul lui John D. Rockefeller Jr. Frank Vanderlip, președintele National City Bank, una dintre cele mai mari bănci din lume la acea vreme. Henry Davison, partener senior la J.P. Morgan. Benjamin Strong, viitor guvernator al Federal Reserve Bank din New York. Paul Warburg, bancher german, reprezentant al casei Kuhn, Loeb și Co., strâns legată de rețeaua Rothschild din Europa. 7 oameni, reprezentând, după estimările vremii, aproximativ un sfert din avuția întregii lumi. Ce au decis ei în acele 9 zile? Au pus bazele a ceea ce avea să devină Federal Reserve Act, legea adoptată de Congres în 1913, prin care Statele Unite primeau prima lor bancă centrală modernă. Dar Federal Reserve nu era o instituție de stat în sensul clasic, era și rămâne o entitate privată, cu acționari privați, cu ședințe care nu sunt complet transparente față de Congres și cu puterea de a controla cea mai importantă monedă din lume. Frank Vanderlip însuși a scris despre această întâlnire mulți ani mai târziu în Saturday Evening Post. Am participat la cea mai secretă și mai importantă întâlnire din istoria financiară americană. Eram atât de precauți în a ascunde ce făceam, încât ne feream să ne folosim propriile nume. De ce conta asta atât de mult? Cine controlează emisiunea de monedă, controlează economia. Cine controlează economia, controlează politica. Cine controlează politica, controlează oamenii. Nu e o teorie, e matematică. Dacă poți decide câți bani circulă în economie, poți provoca inflație sau deflație la comandă. Poți face creditele ieftine sau scumpe. Poți stimula o economie înainte de alegeri și o poți contracta după. Federal Reserve a primit această putere în 1913 și de atunci fiecare criză economică majoră din istoria americană și implicit globală a avut loc sub supravegherea și, uneori, cu contribuția directă a acestei instituții. Câteva luni mai târziu, în același an, 1913, a fost ratificat și al 16-lea amendament la Constituția americană, cel care autoriza impozitul federal pe venit. Anterior, cetățenii americani nu plăteau impozit federal pe venitul personal. Dintr-o dată, guvernul federal avea o sursă constantă de venituri și pentru prima dată putea împrumuta masiv, garantând rambursarea cu aceste venituri viitoare. Cui îi împrumuta? Băncilor private, inclusiv celor care tocmai creaseră Federal Reserve. Cercul era complet. Mulți istorici, economiști și oameni politici ai vremii au avertizat despre ce se întâmplă. Reprezentantul Charles Lindbergh Sr., tatăl celebrului aviator, a spus în Congres, imediat după adoptarea legii, această lege instituționalizează cel mai mare trust din lume. Când președintele semnează acest act, guvernul invizibil al puterii monetare va fi legalizat. Poporul nu poate ști imediat cum funcționează, dar va afla în câțiva ani. Woodrow Wilson, președintele care a semnat legea, a regretat-o ulterior. Se spune că ar fi scris, spre sfârșitul vieții, am distrus fără să vreau țara mea, o mare națiune industrială
este controlată de sistemul său de credit. Sistemul nostru de credit este concentrat privat. Prin urmare, creșterea națiunii și toate activitățile noastre sunt în mâinile câtorva oameni. Și astfel, cu mult înainte de Primul Război Mondial, înainte de Marea Depresiune, înainte de Bretton Woods sau de Davos, fundamentul fusese pus. Nu printr-un vot democratic, nu printr-o dezbatere publică, ci într-un vagon privat, sub nume false, pe o insulă la care ajungeai doar cu invitație. Aceasta este povestea din spatele poveștii. Există familii care acumulează avere și există familii care acumulează putere. Diferența e subtilă, dar esențială. Averea se poate pierde, poate fi impozitată, inflațată, redistribuită. Puterea, cea adevărată, e mai rezistentă, pentru că puterea reală nu stă în conturi bancare, stă în instituții, în rețele, în idei care modelează modul în care oamenii gândesc. Două familii au înțeles asta mai bine decât oricine altcineva în ultimele 2 secole: Rockefeller și Rothschild. John Davison Rockefeller s-a născut în 1839 într-o familie modestă din New York. La 23 de ani, intrase deja în afaceri cu petrol. La 30 de ani, fondase Standard Oil, compania care avea să devină cel mai mare monopol din istoria americană. Până la 1880, Standard Oil controla 90% din rafinarea petrolului din Statele Unite. Controlul asupra prețurilor, al transportului, al distribuției, era aproape total. Senatul american l-a închetat. Instanțele l-au investigat. În 1911, Curtea Supremă a ordonat dezmembrarea Standard Oil în 34 de companii separate. Dar iată ironia! Rockefeller deținea acțiuni în toate cele 34 și valoarea totală a pachetului său a crescut după dezmembrare. Monopolul fusese sfărâmat pe hârtie. Puterea rămăsese intactă. Dar John D. Rockefeller nu era interesat doar de petrol. Înțelegea ceva fundamental. Averea fără influență instituțională e vulnerabilă. Guvernele se pot schimba, legile se pot schimba. Soluția: să construiești instituțiile care formează guvernele și legile. În 1913, același an cu Federal Reserve și impozitul pe venit, a fondat Fundația Rockefeller, oficial, organizație filantropică dedicată sănătății și educației globale, în practică, un vehicul prin care familia a influențat curiculumul universitar, politicile de sănătate publică și agenda cercetării medicale la nivel global timp de peste un secol. Fundația Rockefeller a finanțat înființarea școlilor medicale americane moderne, dar a promovat simultan un model medical centrat pe medicamente și tratament, în detrimentul medicinei preventive și naturale. Cine deținea acțiuni în companiile farmaceutice care produceau acele medicamente? Răspunsul nu e greu de ghicit. David Rockefeller, nepotul fondatorului, decedat în 2017 la 101 ani, a dus moștenirea la un alt nivel. Timp de decenii a condus Chase Manhattan Bank, una dintre cele mai mari bănci din lume, a fost președintele Council on Foreign Relations, organizația care modelează politica externă americană timp de 15 ani, a fondat Comisia Trilaterală împreună cu Zbigniew Brzezinski în 1973, a fost participant regulat și influent la Bilderberg. Dar cel mai revelator e ce a scris chiar el. În memoriile sale din 2002, Memoirs, David Rockefeller a scris: "Unii chiar cred că suntem parte dintr-o cabală secretă care lucrează împotriva celor mai bune interese ale Statelor Unite, caracterizând familia mea și pe mine drept internaționaliști și conspiratori cu alții din întreaga lume pentru a construi o structură politică și economică globală mai integrată. O lume, dacă vreți. Dacă aceasta este acuzația, sunt vinovat și mândru de ea." Citați-l pe el, nu pe noi. Rothschild. Dacă Rockefeller reprezintă puterea americană a secolului 20, Rothschild reprezintă ceva mai vechi, mai răspândit, mai discret. Povestea începe la Frankfurt, la sfârșitul secolului XVIII. Meyer Amschel Rothschild, fiul unui negustor de monede,
a construit o afacere bancară mică, dar extrem de profitabilă. Geniul său nu a fost financiar în sens clasic, a fost logistic. A trimis fiecare dintre cei 5 fii ai săi într-un alt centru financiar european. Amschel la Frankfurt, Salomon la Viena, Nathan la Londra, Carl la Napoli, James la Paris. 5 frați, 5 capitale. Un singur sistem de comunicare privat, mai rapid și mai sigur decât orice serviciu de informații guvernamental al vremii. Meyer Amschen însuși a spus: dăm controlul asupra monedei unei națiuni și nu mă interesează cine face legile. Nathan Rothschild, cel instalat la Londra, a devenit cel mai puternic bancher al Europei la începutul secolului XIX. Există o poveste celebră, verificată parțial din surse istorice, despre bătălia de la Waterloo din 1815. Nathan Rothschild avusese propriul său sistem de curier, mai rapid decât al guvernului britanic. Când Napoleon a fost înfrânt, Nathan a aflat cu ore înaintea Londrei. La bursa din Londra a început să vândă obligațiuni britanice. Toți ceilalți, văzând că Rothschild vinde, au presupus că Napoleon câștigase. Vânzările au degenerat în panică, prețurile s-au prăbușit și Nathan a cumpărat totul la prețuri de nimic. Când vestea adevărată a sosit, că britanicii câștigaseră, valorile au explodat. Într-o singură zi, averea familiei Rothschild s-a multiplicat de mai multe ori. De-a lungul secolului XVIII, familia Rothschild a finanțat războaiele napoleoniene pe ambele tabere în funcție de moment, construcția canalului Suez, achiziția pachetului de control al companiei De Beers, monopolul mondial al diamantelor, împrumuturi acordate guvernelor britanice, franceze, austriece și prusace. Principiul era simplu și brutal. Nu contează cine câștigă războiul, contează cine finanțează datoria de război. Astăzi, rețeaua Rothschild e semnificativ mai discretă decât în secolul XVIII. Rothschild & Co., banca de investiții a familiei, operează în peste 40 de țări. Consiliază guverne, corporații și fonduri suverane în tranzacții de miliarde. Dar influența directă e mai greu de cartografiat decât în trecut. Există momente în istorie care schimbă tot. Nu războaie, nu revoluții, ci crize economice. Pentru că o criză economică face ceva ce nicio armată nu poate face. Îi face pe oameni să accepte de bunăvoie condiții pe care altfel le-ar respinge. Marea Depresiune a fost cel mai devastator astfel de moment din istoria modernă și Bretton Woods a fost ordinea construită pe ruinele ei. Marea Depresiune. Ce ni se spune? Versiunea oficială e simplă și liniștitoare. În anii 1920, America a trăit o perioadă de euforie economică. Bursa creștea, toată lumea cumpăra acțiuni, pe credit. O bulă speculativă uriașă s-a umflat treptat. Pe 24 octombrie 1929, Joia Neagră, bula a explodat. Bursa s-a prăbușit, băncile au falimentat, oamenii și-au pierdut economiile. A urmat o spirală deflaționistă care a paralizat economia americană timp de un deceniu. Șomaj de 25%, milioane de americani fără casă, fără mâncare, fără perspective, o tragedie, un accident, o lecție despre pericolele speculației necontrolate. Asta e povestea pe care o înveți la școală. Dar există o altă lectură, una susținută de economiști laureați Nobel și de foști directori ai Federal Reserve înșiși. Milton Friedman și Anna Schwartz au demonstrat în cartea lor monumentală A Monetary History of the United States, publicată în 1963, că Federal Reserve a purtat responsabilitatea principală pentru amploarea Marii Depresiuni. Nu bula speculativă a cauzat dezastrul,
ci răspunsul Federal Reserve după prăbușirea bursei. În loc să injecteze lichiditate în sistem, să tipărească bani, să acorde credite băncilor în dificultate, să prevină panica, Federal Reserve a făcut exact opusul. A restricționat masa monetară, a lăsat băncile să falimenteze, a ridicat dobânzile. Între 1929 și 1933, masa monetară americană s-a contractat cu aproape o treime. Asta nu e neglijență, e o decizie activă. Ben Bernanke, economist la Princeton, ulterior președinte al Federal Reserve între 2006 și 2014, a confirmat public această analiză. La o conferință organizată în 2002, pentru a-l celebra pe Milton Friedman la împlinirea a 90 de ani, Bernanke a spus: "Vrei să știi care e cel mai important lucru pe care l-am învățat de la Milton Friedman și Anna Schwartz? Că Fedul a cauzat Marea Depresiune. Și vreau să le spun, aveți dreptate, am făcut-o, ne pare rău. Dar mulțumită voastră, nu vom mai face-o." Gândește-te la asta. Președintele celei mai puternice bănci centrale din lume recunoaște că instituția sa a cauzat cel mai mare dezastru economic din istoria modernă. Nu accidental, prin decizii active. Dar cine a câștigat din Marea Depresiune? Băncile mari, cele care supraviețuiseră sau fuseseră salvate, au cumpărat la prețuri de nimic activele celor ruinați. Terenuri, fabrici, companii, proprietăți imobiliare, toate au trecut din mâinile clasei de mijloc și ale micilor proprietari în mâinile marilor instituții financiare. Concentrarea de avere a crescut exponențial și mai mult decât atât, criza a justificat o expansiune masivă a puterii guvernului federal american. Prin New Deal-ul lui Roosevelt, noi agenții federale, noi reglementări, noi programe de asistență socială, toate finanțate prin împrumuturi, de la băncile private. Dependența statului de sistemul bancar privat s-a adâncit exact în momentul în care părea că statul preia controlul. Bretton Woods. Când s-a rescris ordinea lumii? Vara anului 1944. Al doilea război mondial nu se terminase încă. Normandia fusese debarcată cu doar câteva săptămâni înainte. Berlinul era încă în picioare. Dar viitorii câștigători nu așteptau sfârșitul războiului ca să negocieze pacea. Ei negociau deja ordinea lumii de după. Între 1 și 22 iulie 1944, delegații din 44 de națiuni s-au întâlnit la Bretton Woods, New Hampshire, la hotelul Mount Washington, un palat de lemn alb în munți, izolat de restul lumii. Misiunea oficială: să stabilească regulile economiei globale post-belice, să prevină repetarea haosului economic interbelic, să construiască un sistem monetar stabil. Rezultatele concrete ale conferinței. 1. Dolarul american a devenit moneda de rezervă globală. Toate celelalte monede erau legate de dolar printr-un curs fix. Dolarul însuși era legat de aur, la un preț fix de $35 uncia. Practic, dacă voiai să faci comerț internațional, aveai nevoie de dolari. Și dolarii îi emitea Federal Reserve. 2. A fost creat Fondul Monetar Internațional, oficial, să sprijine stabilitatea monetară globală și să ajute statele cu dificultăți de balanță de plăți. În practică, să impună condiții economice statelor care aveau nevoie de ajutor. 3. A fost creată Banca Internațională pentru Reconstrucție și Dezvoltare, viitoarea Bancă Mondială. Oficial, să finanțeze reconstrucția post-belică și dezvoltarea economică. În practică, să direcționeze fluxurile de capital global prin intermediari controlați de marile puteri occidentale. Arhitectul intelectual principal al acordului a fost John Maynard Keynes, economistul britanic cel mai influent al secolului 20. Keynes a venit cu o propunere ambițioasă:
o monedă internațională neutră pe care a numit-o Bancor, emisă de o instituție internațională și neaparținând niciunei națiuni. Propunerea a fost respinsă de delegația americană. America ieșea din război ca singura mare putere industrială intactă. Aveau 2/3 din rezervele mondiale de aur. Aveau cea mai puternică economie din lume. De ce ar fi acceptat o monedă neutră când puteau impune propria monedă? Keynes a acceptat compromisul cu amărăciune. Conform mai multor martori, ar fi spus după conferință: am creat un copil monstruos. Nu știm sigur dacă a spus exact asta, dar știm că a murit la mai puțin de 2 ani după Bretton Woods, în 1946, epuizat și bolnav, și că multe dintre temerile sale s-au adeverit. Sistemul de la Bretton Woods a funcționat relativ stabil timp de aproape 3 decenii, dar în august 1971, președintele Richard Nixon a luat o decizie care a schimbat totul. A anunțat că Statele Unite nu mai garantează convertibilitatea dolarului în aur. Directed Secretary Connally to suspend temporarily the convertibility of the dollar into gold or other reserve assets, except in amounts and conditions determined to be in the interest of monetary stability. Motivul oficial: rezervele americane de aur scăzuseră dramatic pe fondul cheltuielilor masive din războiul din Vietnam și al programelor sociale ale anilor 1960. Consecința reală: dintr-o dată, moneda de rezervă globală, dolarul, nu mai era garantată de nimic tangibil. Nu de aur, nu de argint, nu de nicio marfă reală, ci doar de încredere. Și cine administra această încredere? Federal Reserve, banca privată fondată la Jekyll Island în 1910. Economiștii numesc acest sistem fiat money, monedă prin decret. Valorează pentru că guvernul spune că valorează și pentru că toată lumea a acceptat sau a fost nevoită să accepte că valorează. Dar există o întrebare pe care puțin o pun. Dacă valoarea dolarului depinde de încredere și dacă Fedul poate tipări oricâți dolari dorește, cine plătește în final? Răspunsul e simplu și brutal. Bilderberg, conferința care nu există. Dacă ai menționat Bilderberg în urmă cu 30 de ani, erai catalogat imediat drept conspiraționist. Astăzi, existența conferinței e recunoscută oficial. Are site propriu, publică lista participanților. The Guardian, Financial Times, Der Spiegel au trimis jurnaliști la poarta hotelului. Și totuși, agenda rămâne secretă. Jurnaliștii nu pot intra. Nu există comunicat oficial despre ce s-a discutat. Participanții nu comentează public ce s-a spus înăuntru. Prima conferință Bilderberg a avut loc în mai 1954 la hotelul de Bilderberg din Oosterbeek, Olanda. Inițiativa a aparținut lui Joseph Rettinger, un diplomat polonez cu conexiuni vaste în cercurile de afaceri și servicii secrete europene, și prințului Bernhard al Olandei, soțul reginei Juliana și timp de mulți ani președintele conferinței. Există un detaliu care merită menționat despre prințul Bernhard. Înainte de război, Bernhard fusese membru al SS, forța de elită a partidului nazist. Fusese și angajat al IG Farben, conglomeratul chimic german care producea Zyklon D și folosea muncă forțată în lagărele de concentrare. Cum a ajuns acest om să prezideze cea mai influentă conferință privată a lumii post-belice? Nimeni nu a răspuns niciodată convingător la această întrebare. Cine participă la Bilderberg? Conferința reunește anual între 120 și 150 de persoane, foști și actuali șefi de stat și de guvern din Europa și America de Nord, directori executivi ai celor mai mari corporații din lume, guvernatori de bănci centrale și directori ai FMI, editori și directori ai marilor publicații, New York Times, Washington Post, The Economist, directori de servicii de informații, academicieni și think tanker de top. De-a lungul anilor, printre participanți s-au numărat Henry Kissinger, secretar de stat american, participant aproape anual timp de decenii,
Bill Clinton a participat în 1991, cu un an înainte de a deveni președinte. Tony Blair a participat înainte de a deveni premier britanic. Angela Merkel. Emmanuel Macron a participat în 2014, cu 4 ani înainte de a deveni președinte al Franței. Jeff Bezos, fondatorul Amazon. Eric Schmidt, fostul CEO al Google. Ce se discută? Oficial, temele anuale includ geopolitică, economie globală, tehnologie, securitate. Dar deoarece nu există transcrieri și participanții au acceptat regula Chatham House, ce se discută în interior nu se atribuie public, nu știm cu exactitate ce decizii se iau, ce înțelegeri se formează, ce direcții se trasează. Știm doar că oamenii care intră în acea sală ies din ea și iau decizii care afectează milioane. Dennis Healey, fost ministru de finanțe britanic și participant la Bilderberg timp de 30 de ani, a spus cândva: a spune că la Bilderberg se conduce lumea e o exagerare, dar nu cu mult. Există o teorie, susținută de mai mulți cercetători independenți, că Bilderberg funcționează ca un mecanism de selecție și de aliniere. Nu ia decizii formale, nu emite politici, dar identifică oameni promițători, politicieni tineri, executivi în ascensiune, intelectuali influenți, îi expune la o rețea de relații și la un set de perspective comune și îi returnează în lumea lor cu un bagaj invizibil. O înțelegere împărtășită despre cum funcționează lucrurile cu adevărat și cu cine trebuie să fie aliniat. Nu conspirație, socializare strategică, mult mai eficientă decât orice instrucțiune directă. Comisia trilaterală. Dacă Bilderberg e discret, Comisia trilaterală e ușor mai transparentă, fără a fi mai puțin influentă. A fost fondată în 1973 la inițiativa lui David Rockefeller și Zbigniew Brzezinski. Brzezinski, academician la Columbia University, viitor consilier pentru securitate națională al președintelui Jimmy Carter, scrisese cu un an înainte o carte intitulată Between Two Ages, America's Role in the Technetronic Era. În ea, descria tranziția lumii spre o nouă eră, dominată de tehnologie și informație, în care puterea națională tradițională ar urma să fie înlocuită de o coordonare globală a elitelor tehnocrate. Nu era ficțiune, era un program. Comisia trilaterală reunea și reunește în continuare personalități de prim rang din 3 regiuni: America de Nord, Europa Occidentală și Asia de Est. Inițial Japonia, ulterior extinsă. Scopul declarat: să promoveze cooperarea și înțelegerea între aceste 3 mari zone economice. Dar criticii au identificat rapid un model mai îngrijorător. Jimmy Carter, guvernatorul relativ necunoscut al statului Georgia, a fost recrutat în Comisia trilaterală de însuși Brzezinski în 1973. 4 ani mai târziu, Carter era președintele Statelor Unite, iar Brzezinski, fondatorul Comisiei, devenea consilierul său pentru securitate națională. Cabinetul lui Carter includea numai puțin de 19 membri ai Comisiei trilaterale. Senatorul Barry Goldwater, candidat republican la președinție în 1964, a scris în cartea sa din 1979, With No Apologies. Comisia trilaterală este o organizare privată internațională care intenționează să facă politici și să le impună guvernelor democratice. Scopul ei este să exercite control politic și economic asupra Statelor Unite și să gestioneze dolarul american. Goldwater nu era un conspiraționist de margine. Era unul dintre cei mai influenți politicieni republicani ai generației sale. Printre membrii Comisiei trilaterale de-a lungul anilor, George H.W. Bush, director CIA, vicepreședinte, președinte; Bill Clinton, Dick Cheney, secretar al apărării, vicepreședinte; Alan Greenspan, președinte al Federal Reserve timp de 18 ani; Paul Volcker, alt președinte al Federal Reserve; Timothy Geithner, secretar al trezoreriei;
Nu toți membrii ajung la putere, dar aproape toți cei care ajung la putere în America post-belică au trecut prin Comisia Trilaterală sau prin structuri similare. Ce înseamnă asta concret? Înseamnă că, indiferent ce partid câștigă alegerile, democrat sau republican, laburist sau conservator, oamenii care ocupă pozițiile cheie provin din același bazin relativ restrâns. Au aceleași școli, aceleași rețele, aceleași înțelegeri tacite despre cum funcționează lumea, aceleași relații cu aceleași instituții financiare. Democrația oferă iluzia alegerii, dar paleta din care alegi e curated. Există o vorbă atribuită lui David Rockefeller, deși autenticitatea exactă e disputată. Competiția e păcat. Adevărată sau nu, fraza capturează perfect logica acestor structuri. Nu competiție între națiuni, între ideologii, între sisteme economice, ci coordonare, aliniere, consens impus de sus în jos, prin rețele invizibile, în spatele ușilor închise. Iar cetățenii, cei care plătesc taxele, care votează, care trăiesc consecințele acestor decizii, nu sunt invitați la masă, sunt subiectul discuției, nu participanții la ea.